Salut frații mei, bine v-am regăsit la nou episod pe canal. Azi mă mut acum. Îmi face tatăl meu afară un gazon foarte frumos, cât să zic, pentru că o să stăm la vară 3 luni aici. De exemplu, de acolo facem. Îmi pare rău dacă se aude zgomotul lor, dar încearcă să dea mai multe chestii de exemplare, să facă câteva chestii. Uitați-vă acolo, tatăl meu e cu un tractor, cu fratele lui mai mare acolo, undeva pe acolo, cu bluză albastră. Și acum să vă arăt ceva de afară. Mâine vă duce afară și căutăm ceva acolo. Mergem aici, frumos. Dacă vreți să știți, aici încă nu-i casă făcută tot, dar o parte de la fratele lui, tatăl meu, e făcut. Deci vă și pe cățelușii noștri undeva. Așa. Și acum, Ricky, Daisy, unde sunteți? Aici, mă. Aici. Ia uitați. Ia uite. Ia, cine acolo? Ha? Am acolo și râs. Toată lumea la joacă. Pe cu fără mine. Mă gândesc să fac și eu niște videouri. Cât de mult se poate. Da, și mai scrieți în comentarii ce challenge să mai fac eu pe acasă la mine. Cu gheață, cu ceva, numai să vă prezentez videouri și mă face și mai multe chestii, cât de cât. Da? Cam asta e toată priveștea mea. Da, dacă urmăriți-mă pe Instagram, Corean_jos, o să vă scriu în comentarii, o să vă scriu în comentarii cum mă cheamă pe Instagram și îmi dați follow, vă rog frumos, pe Instagram. Că acum vreau să încep și pe Instagram, că de mult nu mai am început și am postat doar 2, dar am mai postat încă 3 poze care nu știu cum să zic. Și așa cât se poate. Să revin imediat după ce mă întreabă ceva mama mea. Bun, am revenit, mi-am mutat și șapca, iar într-o parte. Și acum facem o chestie mai interesantă. Intrăm frumos în mașină. Aici. Uite așa. Și acum voi iau masca. Uite așa. Iau masca. Hai să vă arăt. Cam așa arăt. Spuneți-vă că nu arăt mișto, maxim cu șapca asta, uite așa. Și se vedeți un pic ochiul. Așa asta e ca la buget. Acolo mai și sora mea. Ca mașina noastră e de 15 ani. Nu-i ca și o mașină normală. Și fratele lui, tatăl meu, zice că are o mașină deja vândută. Încă nu-i dată, dar poate le ia tatăl meu. Zice că e sport. Adică super rapid. Și acum facem așa. Dăm așa. Uite așa. Facem așa. Și arătăm cool. Din ce mai tare din mea.
Și acum o să stau, o să fac așa un pic. O să mai încerc niște modele și apoi revenim în câteva minute sau câteva secunde și apoi o să vă arăt. Bun, am revenit, cam așa am stat cel mai bine de când am început video. M-am arătat mai devreme, cam așa a stat cel mai bine și așa v-am o să arăt și așa o să fiu. Am 2 verișori, 2, și urmează 3. Ghiciți cine va fi. Scrieți în comentarii care va fi următorul verișor. Scrieți băiat sau fată, liniuță și scrieți numele, ca să știu și eu. Și o să întreb pe cine are bebele și atunci o să zic cum o să-l numească pe bebele lui. Și o să vă zic în comentarii. Ne vedem acolo, ne vedem și în următorul video. Să vă văd. Ciao, ciao.